Ce putem să facem să nu ajungem noi cu fermierii noștri în faliment din cauza prețurilor reduse ale cerealelor din Ucraina? Ne auziți, domnule ministru? Refacem legătura imediat. Cum spuneam că se cer măsuri în această perioadă de la Comisia Europeană pentru ca agricultorii din mai multe state ale Europei să nu ajungă în faliment